După cum v-am promis, astăzi discutăm puțin despre ce senzori o să folosim noi în continuare în testele noastre și în lecțiile de învățare. Acestea trei sunt blocurile pentru cei trei senzori pe care noi îi utilizăm cel mai des și de care o să avem nevoie constant. Primul se numește senzor de culoare, îl putem lua de aici. Știți, îl tragem pur și simplu în ecran și îl putem folosi. Eu deja i-am poziționat ca să putem discuta mult mai repede și mai lejer. De asemenea, putem măsura, compara sau calibra. Ce poate să facă acest senzor de culoare? Păi, în primul rând, el poate să detecteze culori. Poate să vadă aceste culori. Nan înseamnă că pur și simplu nu este nicio culoare, este un senzor oprit. Negru, albastru, verde, galben, roșu, alb și maro. Sunt culorile pe care el poate să le detecteze. Bineînțeles, senzorul acesta depinde foarte tare de intensitatea culorii. Dacă este un verde și un albastru foarte apropiat, este posibil să nu le recunoască ca două culori diferite. Este vorba de cât de aprinsă sau puternică este culoarea. De asemenea, noi îl putem utiliza cu această funcție de culoare pentru a putea face diferența, pentru a putea merge pe diferite culori, pentru a putea merge pe un urmăritor de linie. O să discutăm mai târziu despre ce task-uri putem folosi pentru el. De asemenea, tot cu acest senzor, putem să comparăm intensitatea luminoasă. Aceasta reprezintă cât de puternică este culoarea. Nu face diferența între roșu și verde, dar el îmi spune care este culoarea mai puternică, mai luminoasă. De exemplu, între alb și negru, el poate să facă diferența foarte ușor. Culoarea albă este mult mai, culoarea aceasta ar fi mult mai luminoasă decât negrul de aici. Și putem folosi această comparare de lumină la un anumit task, la o anumită problemă. Aici, de exemplu, dacă modificăm această valoare, veți vedea că culorile de aici se schimbă. Haideți să punem 80. Vedeți că a urcat negru, adică mai mult negru. Aici putem să luăm o valoare. Nu este egal cu, este egal, mai mare și egal, mai mic și egal. Deci dacă spunem egal, putem folosi ceva înainte. De exemplu, dacă culoarea noastră este egală în măsură și alb și negru, se întâmplă ceva. Aceste valori pot fi trase și folosite în altă parte, la un bloc care ar veni poate după. Depinde de problemă. Lucrurile astea sunt foarte subiective și nu putem să generalizăm decât anumite lucruri, cum ar veni la ce se folosește, cum îl folosim, dar nu pot să vă spun exact care cum este, pentru că nu avem o problemă încă în față. Haideți să trecem la ce poate să facă senzorul touch. Acesta are doar 3 state, adică 3 poziții. Putem să măsurăm aceste valori. Ele sunt 0, 1 și 2. 1 înseamnă, după cum vedeți, această săgețică ne arată că nu este apăsat. Release, adică este eliberat, nu ne atinge nimeni în momentul de față. Asta înseamnă 0. 1 înseamnă că senzorul a fost apăsat odată. Vedeți și săgețica care ne indică că este apăsat. Iar bumped, numărul 2, ne spune, cum indică și imaginea, că el este apăsat continuu, este apăsat de mai multe ori într-un interval scurt de timp. De asemenea, aceste poziții putem să le folosim în probleme. Dacă este apăsat, merg în față. Dacă nu este apăsat, colorez butoanele cu altă culoare a luminii. Sau diverse task-uri. Este un senzor foarte util și, de asemenea, foarte simplu de utilizat. De exemplu, pot să merg în față până când dau de un perete. În momentul când touch-ul, acest senzor, se atinge de un perete, el este pe valoarea 1, adică apăsat și roboțelul s-a oprit. Putem trece acum la senzorul numărul 3. Dacă ați observat, aici sunt porturile. Bineînțeles că am trecut în alte porturi. Dacă până acum aveam porturile de la A la D, acum avem porturi de la 1 la 4. Bineînțeles că nu putem să avem același senzor pe același port. 2 senzori pe același port. Nu putem să punem și color
și touch pe portul 1. Trebuie să fie pe porturi diferite. În momentul de față, codul nostru nu știe la ce senzor să transmită informația și roboțelul nu va merge. De aceea trebuie să fie unul pe 1, unul pe 2 și pe 4. Nu trebuie să fie neapărat 1, 2, 3. Putem să lăsăm portul 3 liber. Trecând la acest senzor ultrasonic, el măsoară distanțe în centimetri în general. Sau în inci, dar noi cum folosim centimetri, ne e mult mai ușor. Am selectat centimetri și la fel, avem aceste poziții egal, nu este egal, mai mare sau egal și așa mai departe. Și valorile, 80 de exemplu, la fel. Astea sunt valori în centimetri, 20 cm, adică este mai mare de 20 cm. Și la fel putem să le folosim în probleme. Dacă roboțelul nostru este la o distanță de perete de 20 cm, se oprește. Nu are voie să treacă de acești 20 cm să vină mai aproape. Deci, o condiție ar fi, dacă robotul este la o poziție mai mică de 20, se va opri. La fel, nu putem să folosim aceasta pur și simplu așa în cod, trebuie să o integrăm într-o anumită secvență de blocuri. Cam asta ar face senzorii noștri, dar noi nu vom folosi în mare parte aproape deloc în această structură el singur cu blocul galben, ci vom folosi în alte structuri, cum ar veni în acest loop despre care noi am discutat anterior. Haideți să-l conectăm ca să vedem mult mai bine. Când selectăm aici, putem să selectăm touch sensor și am integrat, în loc de această căsuță, l-am integrat în loop. Sau altceva, putem folosi color sensor și la fel, l-am integrat. Asta este formula în care noi vom folosi senzorii, este cea mai bună și cea mai eficientă. Sperăm să vă placă tutorialele noastre, să vă fie de ajutor și programare plăcută în continuare.